Bine v-am regăsit la un nou episod din eu. O să instalăm joc. Ne s-a instalat Mobizen. O să ne instalăm joc. Pe nume o să ne instalăm. După topuri dăm jos, jos. Ne instalăm ce vrem. Dacă dați un buton pentru like, dacă v-a plăcut, dăm pe vânzări, nu, aici. O să găsim joc, dar dăm înapoi unde l-am. Aici, o să ne instalăm SubwaySurf, dăm pe el, dăm pe instalați și acceptați și așteptăm. O să se încarcă, o să ne instalăm SubwaySurf, așteptăm, o să jucăm ce trebuia să facem. O să așteptăm să se încarce SubwaySurf, este 50, este încărcat, mai puțin este. Astăzi o să jucăm SubwaySurf. Așteptăm, mai 76. Angry Gran este un joc cu bunici care trebuie să fugi. 96. Uite că se instalează SubwaySurf. Am așteptat puțin. Ce se aude așa afară? Nu știu. Se instalează SubwaySurf. O să luăm SubwaySurf-uri. Așteptăm să ne instaleze. Se încarcă așa cum este el. Havana. Este un joc cu SubwaySurf care se numește Havana. Uite că s-a instalat. Deschid de tot. SubwaySurf, neapărat. Ștergem pe ăsta în față. Dăm pe el. SubwaySurf. Și acum o să ne jucăm pe el până o să facem necânama să ne dea 1000 de vizualizări. Dacă v-a plăcut, dați buton de like. La final, că se instalează, că se termină, o să scriu jocuri frumoase. O să așteptăm să ne apară până acum de timp. Loading, o să ne încarcă. SubwaySurf, mi l-am instalat până acum, mai vedem. Este un moment bun. Este compintat, dar noi astăzi o să jucăm SubwaySurf, că mai puțin și se carcă. A trecut și uitați, SubwaySurf aici. Nu acum, mai puțin.
iată că s-a încărcat sub Bicep. Asta zi este... Asta este duminică. Să jucăm sub Bicep, că ne-a încărcat. Nu suntem ăsta. Ca să începem. Aici facem antrenament. Să ne prindă poliția și cu câinele său. Trebuie să ne ferim aici. Sărim. Răsucire. Trebuie să ne ferim. Încearcă timp. Vedem. Luăm tambulina. Sărim și facem bani. Mergem cu chepeturi. Nu știu ce sunt chepeturi. Vreau să ne răzim. Ca să încheiem. Ca să încheiem. Cam atât a fost pe prieteni. Dacă vreți, dați un buton de like. Dacă vreți. O să mai ne revedem. Cu atâta, la revedere. O să instalăm ca să încheiem videoclipuri. Instalăm. Ca să se termină totul. O să te instalăm. Și cam tot a fost. Dați un buton de like.